Eu așa o văd, pentru că oamenii nu mai au răbdare. Mugur Mihaescu, aveți o terasă în centrul vechi, da? Da. În acest moment, dacă ar fi fost, să zicem, să deschideți din acest weekend, cam ce măsuri ați fi luat? Dumneavoastră personal? Niciuna. Niciuna? Niciuna. Măsurile să și le ia cei care știu că sunt expuși riscului. Terasele sunt pentru socializare, doamne, nu sunt pentru computere. Terasele nu sunt mediu de conferință cu o masă aici și o masă la 3 km. Restaurantele, stadioanele sunt locuri de socializare. Pentru asta vine lumea la o terasă. De aceea sunt închise și în continuare, da? Înseamnă că pentru dumneavoastră lucrul e clar. Închise în continuare. Dar nu poți să-i cer unuia să bea bere prin mască sau să vină unul cu mască așa și să-i luați de aici o bere. Nu, asta nu se va întâmpla. Masca în aer liber nu este obligatorie. Distanțarea ar fi problema, adică să nu stea oamenii... Spuneți-mi atunci de ce premierul venea cu mască pe figură? Pe cine speria el acolo? Era în apropiere... Pe cine împrăștia el? Era în apropiere mai mulți oameni. Există varianta aceasta de a purta mască în exterior atunci când sunt mai mulți oameni în același loc și tocmai pentru a nu exista nicio problemă. Dar nu e obligație. Nu e obligație. Să ne dea un exemplu, nu-i așa? Probabil. Că trebuie să... La fel am văzut și reporterii de la televiziuni cu măștile pe figură. De ce? E o decizie personală. E o decizie personală până la urmă. Cineva de pe toate șantierele astea de infrastructură a fost vreun focar COVID? Oamenii lucrează fără măști pe figură acolo. Lucrează în aer liber. Nu s-a îmbolnăvit niciunul. De unde atâta panică? De ce nu luăm exemplul Suediei? Pe bune, de ce nu luăm exemplul Suediei? De ce ne ținem după ăștia europeni care au greșit în gestionarea situației? Singura țară europeană și pe care acum o laudă și mari ăia de la OMS este Suedia. De ce nu ne luăm după ei? De ce trebuie acum că nu e o greșeală adică nu e o prostie să greșești. E o prostie să persiști în greșeală. Hai să ne luăm după Suedia, hai să deschidem, Doamne iartă-mă, economia. Și cine are probleme, cine are comorbidități, cine știe că are persoane cu probleme în familie, ei sunt cei care au datoria cetățenească, personală, familială, să și apere. Pentru că dacă tu ești cu comorbidități și te duci în piață, îți meriți soarta, sincer. Mugur Mihaescu, hai să vedem câteva exemple din alte țări europene care au deschis terasele. Unii au găsit soluții inedite pentru a rămâne totuși în regulile astea de distanțare socială. Vedem împreună imaginile și discutăm apoi despre ce s-ar putea face și la noi în țară. Mai spate în spate, așa, la o distanță ceva mai mare, au mai distanțat mesele, Mugur Mihaescu, au mai purtat mască pe aici, pe acolo. O să vedem că sunt și niște imagini simpatice. Uite, chiar în aceste momente e preluată povestea asta din China, unde copiii la școală, pentru a nu se apropia foarte tare unii de alții, aveau o pălărie simpatică cu niște baloane care îi ținea la distanță. Există varianta asta, uite, și la terasă. Trebuia să poarte pălăria asta în noiembrie, tot guvernul chinez. Acum asta e altă discuție, ca să zic așa. Da, asta e altă discuție. Nu pot să fie simpatici chinezii pentru mine la ora actuală. Cu tot respect. Bun, e un punct de vedere personal. Până la urmă, dacă se găsește o cale de mijloc, să spunem așa, în 2 săptămâni se anunță, bun, am fost suficient de în regulă noi cu toți în aceste 2 săptămâni și se poate face pasul următor pentru redeschiderea teraselor sub anumite condiții. Care ar fi cele mai decente, să spunem, din punctul dumneavoastră de vedere? Cele mai decente condiții ar fi ca în momentul în care noi le deschidem sub condițiile decente ale dânșilor, să plătim pe măsură. Adică să nu vină cu controale și să zică nu aveți acea cifră de afaceri, trebuie să plătiți. Cumva se duc și la chiria și cei
care au spații închiriate să le spună nu o să plătiți chiria integrală pentru că nu vine atât de multă lume din cauza de distanțare. Distanțăm social și chiriile? Distanțăm costurile de achiziție? Distanțăm lucrurile astea? Cum facem? Nu știu, voi ați încercat să aveți discuții cu executivul, de exemplu, cu cei care au în mână pâinea și cuțitul, cum s-ar spune? V-am spus, executivul tot discută. Discută cu patronatele din Horeca, da. Dar, după părerea mea, singura soluție normală este când dai drumul, dai la tot odată, așa cum a fost înainte. Pentru că nu poți să-i impui... nu e buluceală atunci? Nu e buluceală? Hai să le impunem și jucătorilor de fotbal în careu să poartă măști pe figură. Noi să deschidem fotbalul și jucătorii în careu să poarte măști pe figură pentru că sunt prea apropiați. Să nu mai existe marcaj, să existe distanțare socială în linia de atac și apărare. Hai să fim zdraveni la cap. Bun, dar trebuie să ne protejăm cumva. Adică boala asta nu e o glumă. Cred că suntem de acord în zona asta. Nici o boală nu e o glumă, doamnă. Sigur că da. Și trebuie să avem niște măsuri. Trebuie să avem niște măsuri. De săraci pe planetă nu este o glumă. Sigur că da. Sigur, și am vorbit mult despre asta. În plus de vieți și am omorât 1 miliard de oameni. Păi asta e adevărul. Nu am reacționat normal. Bun, și pentru a nu omorî și mai mulți. Normal este Suedia. Și pentru a nu omorî și mai mulți, sigur, cu ghilimele de rigoare, că sunt diverse feluri de a folosi verbul ăsta. Pentru a nu omorî și mai mulți, totuși trebuie să existe niște măsuri. Pentru că dumneavoastră sunteți o persoană serioasă, care știți exact ce riscuri vă puteți asuma. Dar eu nu m-aș baza pe oricine de lângă mine că va înțelege cât de periculoasă este situația și că va avea grijă și de domnia sa și de mine personal. Păi să mă scuzați, dar noi știm că cei care sunt zdraveni din punct de vedere al organismului au simptome ca la o răceală. De asta nu mi-e frică și nu mi-a fost niciodată frică. Dar dacă eu, Mugur Mihăescu sau cineva ar avea o bunică acasă care are diabet și asta, este clar că ar trebui el să o protejeze. Nu trebuie eu, cel care servesc la terasă, să-l protejez pe el și bunica lui închizând terasa. Nu mi se pare logic. Cum nu mi se pare logic să închid zborurile ca să protejez la fel pe cineva cu comorbiditate care s-a gândit că ar fi bine să zboare. Și pentru asta să distrug o economie și să omor 1 miliard de oameni, să-i condamn la sărăcie. Eu mă întreb câți din acest miliard de oameni vor muri pe bune, de pe picioare, fără să aibă comorbidități. La asta voi vedea vreo cifră pe ecran vreodată? Să spună cineva după asta, OMS-ul sau guvernele, dragilor, dintr-un miliard de oameni care au rămas în sărăcie, au murit 40 de milioane versus 300 de mii în lume de la acest virus. Asta o va spune cineva vreodată? Sunt convinsă că da. Sunt convinsă că da, pentru că s-au tot făcut analizele acestea, mai ales așa vor fi. Vom face totul să duduie economia, câți homeless o să aibă? Mulți. Îi va arăta cineva? Da, am vorbit mult despre felul în care a crescut șomajul, despre ceea ce se întâmplă cu oamenii care, uite, în străinătate, apropo și de cozile pe care le-am văzut la începutul acestei ediții. Sunt oameni, sunt români, care trăiau liniștiți în străinătate până acum, sigur, și și-au pierdut locul de muncă și vin acasă, că n-au ce să facă. Și stau, uite, câte 9 ore și mai stau aici și mai pleacă la un sparanghel în străinătate și se mai trezesc încă o dată pe drumuri, dar își caută cumva o soluție. Mugur Mihăescu, mulțumesc foarte mult, vă mulțumesc foarte mult pentru prezența în